Ego-ul este un eu care nu s-a maturizat, este acel eu infantil, primitiv, care nu a evoluat și nu s-a dezbărat de nevoile infantile care credea că trebuiau să-i fie satisfăcute pentru că cineva avea datoria să-i satisfacă acele nevoi și pentru care acum, în acest moment al vieții lui, este frustrat pentru că nu i s-au împlinit și satisfăcut acele nevoi. Iar acest eu are probabil 30, 40, 50, 60 de ani, însă se comportă ca un copil de 2, 3, 5, cel mult 15 ani. Este acel copil din interiorul nostru, speriat, frustrat și supărat, care țipă și se dă cu curul de pământ că nu îi se satisfac dorințele. Da? Ce facem cu el, oameni buni? Îl omorâm? Îl distrugem? Îl demonizăm? Pentru că asta se spune în România despre ego, sau mă rog, spiritualiștii spun asta, că ego-ul este dușmanul nostru, că ne distruge viețile, că trebuie să-l omorâm, trebuie să-l eliminăm, trebuie să-l transcedem, da? Nu, dragii mei, trebuie să-l educăm. Poți tu să te omori pe tine? Pentru că el ești tu. Ești tu ăla micu din copilăria ta, care sugeai degetul așa și urlai când nu te băga mămica în seamă. El se alimentează cu tot ceea ce noi îi spunem, tot ceea ce noi credem sau gândim ca fiind real pentru noi. Dacă eu îmi spun povestea, mă leg și de celălalt material, dacă eu îmi spun că povestea mea a fost una dezastruoasă, vai de mine câte traume am și cât de mult omor mi-am luat și cât de multe victime și că în ziua de astăzi eu am 30, 40, 50, 60 de ani și dau numai peste narcisiști și dau numai peste, nu știu, da, să-mi pun și niște cremă pe mâini și dau numai peste nemernici și toată lumea își bate joc de mine că eu sunt o persoană bună. Când ai spus eu sunt o persoană bună, eu sunt o victimă, eu sunt, nu știu, sinceră, eu sunt frumoasă, deșteaptă, am 7 facultăți, eu am bani, am statut, am nu știu ce, nu contează, pentru că el se alimentează din orice motiv pe care îl dăm noi și orice lucru pe care noi îl credem real în viața noastră. Ținând cont de faptul că se alimentează din absolut orice, atunci când primești o critică sau un compliment, de exemplu, ajungi ori să devii o victimă, pentru că dacă tu nu ești o persoană matură, pentru că eu și el suntem același, dar dacă eu nu sunt matură, el automat nu este matur, deci ne înțelegem, dar ăsta e cercul vicios în care se învârte ego-ul în interiorul nostru. Însă, în momentul în care eu primesc o critică, de exemplu, dacă eu nu aș fi o persoană matură și mă înjură cineva pe YouTube sau ce știu, zice lumea că oricum zice, eu aș intra în depresie, pentru că aș zice, aoleu, ia uite ce crede lumea despre mine, că am venit aici să mă cac pe mine, că am venit aici să, nu știu, și consideră ei că trebuie să mă înjure pe mine, eu cad în depresie, da? Ca să ne înțelegem. Dacă eu cred despre mine că sunt varză, cum îmi zic mie ăia pe YouTube, atunci eu mă duc la nebuni, pentru că nu-mi rămâne altceva de făcut. Copilul din interiorul meu, acest ego, se alimentează și ia de bun tot ceea ce aude și vede și crede, da? Mă rog, tot ceea ce eu aud și cred, pentru că trebuie să facem diferența că e vorba despre noi, ăia care credem ceva și el preia ca și cum ar fi adevărat.
Dacă mi se face un compliment și eu sunt așa tot imatură, pentru că aici vorbim despre nematurizare, da? Dacă eu nu sunt matură și mi se face un compliment, ce crezi tu că se întâmplă cu mine? Pun botul la toți vrăjitorii, da? Și ajung să fiu victimă, probabil, de ce nu, de abuzuri, ajung să fiu victimă de, nu știu, să mă ia de fraieră și să mă facă de bani sau alte chestii. Deci vorbim despre imaginea sau, hai să spunem așa, imaginea pe care noi o avem, imaginea noastră mentală, tot ceea ce noi credem că este real pentru noi, da? De-aia este foarte important să înțelegem că ego-ul nu trebuie distrus, el trebuie maturizat, dar nu putem să maturizăm ego-ul singur dacă noi nu suntem oameni maturi. Despre asta este vorba, atât de simplu este de înțeles, da? Ego-ul nu se poate maturiza odată cu noi și oricum nici noi nu putem să ne considerăm maturizați dacă beculețul nu este aprins, dacă nu ne auto-observăm, dacă nu ne asumăm responsabilitatea pentru alegerile care le facem, dacă nu ne asumăm responsabilitatea să evoluăm din punct de vedere psihologic și emoțional, da? Pentru că el de asta se agață. Dacă eu toată ziua stau la telenovele și sparg semințe la scară cu vecina și bârfesc toată ziua despre ăla, despre ăla, cu ce se alimentează mintea mea, oameni buni? Cu nimic bun, adică nu se așează niciun alt neuron, nu se întâmplă nimic altceva în capul meu, decât în fiecare zi fac aceleași căcaturi. Dar ce să vezi, stau și ascult eu pe YouTube așa niște materiale de-astea despre evoluție și despre psihologie și ascult eu podcastări ăștia care vorbesc despre relații și încep să mă identific cu ceea ce zice lumea acolo, pentru că da, domne, ia uite, are dreptate ce zice femeia asta sau bărbatul ăsta, pentru că uite ce nenorocit am eu lângă mine. Dar eu sunt o cață care nu fac absolut nimic decât să mănânc semințe la scară, mă uit la telenovele, dar îmi face un mare click pentru că ego-ul meu începe să se trezească și începe să zică, aha, e adevărat. M-am identificat cu povestea acestei femei, cu povestea acestui bărbat și încep să intru în defensivă și mă duc acasă și le iau pe Vasile și dacă nu-l fac praf, că vezi, Doamne, am auzit eu că trebuie femeia iubită, că femeia trebuie iubită, respectată și așa mai. Până atunci nu aveam nicio treabă. Eram fericită cu semințele mele, eram fericită cu bârfele mele, cu telenovelele mele. Sau pe de altă parte, că și bărbații fac același lucru, n-au două grăunțe în cap, stă toată ziua cu băieții la bere și se duc când la una, când la alta și aud ei tot așa, domne, în podcasturi că vezi, Doamne, femeia trebuie să-și respecte bărbatul, că bărbatul trebuie să facă nu știu ce și atunci sare și el ca cocoșul și zice, da, frate, stai că mă duc eu acasă să vezi ce fac eu, luleana mea. Păi ce ai făcut, fă, că tu nu mă valorezi, tu nu mă... cum se zice, tu nu mă apreciezi, tu nu mă admiri. Băi, oameni buni, cum pretindem să ne admire cineva dacă ăla n-are pentru ce să mă admire, dacă eu stau și mănânc toată ziua semințe și bârfesc cu vecina sau stau toată ziua cu băieții la bere și mă duc la curve sau... Poate nu mă duc la curve, dar poate stau așa și scuip ca prostul pe stradă în loc să fac ceva cu bibilica mea, dar ego-ul meu se alimentează și zice, nenorocito, tu nu mă admiri și ce vrei să admire la tine? Că ești un boschetar și că vii acasă și mă bați? Asta vrei să admiri la tine? Deci despre asta este vorba. Ego-ul se alimentează cu absolut orice îi dăm și dacă ne prinde nematurizați pe drum, ne distruge viața. Așa că singurul mod în care noi să putem să funcționăm bine cu acest ego este să ne maturizăm odată, să ne trezim în conștiință, că atâta se vorbește despre
evoluția conștiinței, vorbesc spiritualiștii ăștia, însă ce înseamnă, domne, conștiință? Hai că mai dezlușim un mister astăzi. Conștiința înseamnă becul aprins, atât, nimic altceva. Nu este iluminarea aia despre care vorbesc ei, că Buddha, că s-a iluminat, că eu l-am aici pe Buddha săracul lângă mine. Dar nu e despre aia, e despre, băi, am înțeles. Ce am înțeles? Am înțeles că trebuie să mă uit la mine să-mi văd rahaturile care nu le fac sau care le fac. Pentru că un om cu o conștiință trezită, iluminată dacă vrei, este un om care se auto-observă, hai să zicem așa, se auto-analizează, observă comportamentele, reflectează asupra comportamentelor și năravurilor pe care le are, da? Își asumă responsabilitatea pentru deciziile pe care le are și le ia și pentru alegerile pe care le face. Își asumă consecințele, nu stă să se plângă că, vezi, Doamne, de ce nu îmi dai iubire, de ce nu mă respecti, de ce nu mă valorezi, de ce nu mă admir, de ce nu mă... Da. Ăla este un om conștient, ăla este un om care are cu adevărat o identitate sănătoasă, unde nu stă să caște gura și să urle ca un copil să se dea cu curul de pământ, că nu e iubit, că nu este văzut, că nu este valorat, că nu este bla bla bla. El pe el se observă și vede de ce are nevoile alea și de ce nu poate să și le satisfacă singur. O minte, hai să spunem așa, o minte, celălalt pol, pentru că există și celălalt pol, unde ego-ul nostru se alimentează, este intelectul. Persoanele care toată ziua stau cu cărțile în mână, nici nu contează. Uite așa, un întreg curcubeu de cărți au de toate felurile, că sunt spirituale, că sunt de fizică cuantică. Dragii mei, și eu am citit, credeți-mă, 15 ani am de când, poate mai mult de când tot sunt în această lume, da? Am citit de toate, am ascultat de toate, dar aceste persoane care citesc tot felul de lucruri, ascultă, citesc articole, văd documentare, însă nu fac nimic cu ele, pentru că ei își dezvoltă mintea și inteligența, da, însă tot ceea ce citesc și tot ceea ce fac nu aplică în viața lor. Și acest copil rămâne în continuare la nivel de copil imatur, în care, bineînțeles, se bate cap în cap evoluția intelectuală cu maturitatea, să spunem așa, cognitivă, că este o mare diferență între a fi inteligent și a avea maturitate cognitivă și emoțională, da? Ei bine, în momentul în care tu doar bagi informații în tine, acest ego se alimentează din ceea ce tu îi dai. Și vezi, și citești, și legea atracției, și chibalionul, și habar n-am, că nu-mi vine acum să vă spun de toate, dar ideea este, ai pus în practică ceva? Dacă ai pus în practică, nu trebuie să fii aici. Nu ai cum să fii aici. Dacă tu ești ok și ești foarte bun prieten, bună prietenă cu ego-ul tău, nu trebuie să fii aici, pentru că știi despre ce este vorba și nu ai nevoie de acest tip de materiale. Mai departe, ego-ul se alimentează din aceste, și în privința acestor persoane se alimentează din ceea ce din cunoașterea pe care ei o bagă în capul lor, însă o preia la fel, mot-a-mot, și hai să spunem că dacă ajunge persoana să se identifice sau ego-ul se identifică cu tot ceea ce a citit acolo, ajunge la
hai să spunem așa, umflarea ego-ului, care înseamnă ego spiritual în ceea ce privește ego spiritual, intelectual, nici nu contează că sunt tot felul de ego-uri, da? Eu nu am scos notițe despre asta, le puteți găsi pe peste tot pe Google, pe, nu știu, pe unde vreți voi, le găsiți. Măștile sau strategiile pe care le folosește ego-ul și câte tipuri de ego sunt, eu nu am intrat în astea, că astea sunt, nici măcar nu au importanță atâta timp cât conștientizăm că practic dacă noi nu evoluăm și nu ne maturizăm, acest ego va rămâne în continuare infantil și va urla și se va da cu cură de pământ și va vrea lucruri și din ce în ce vei fi și mai nefericit. Cam asta este ideea. Atât de simplu este. Bun. Se presupune că el ar trebui să se maturizeze odată cu creșterea noastră biologică, nu? Însă nu este așa, pentru că asta este natura lui. El pur și simplu are funcția să ne protejeze ceea ce noi gândim, ceea ce noi credem și ceea ce noi luăm ca fiind real pentru noi. Depinde foarte mult cam ce credem noi că este real pentru noi. Bun, mai este un motiv pentru care noi întârziem să ne maturizăm, să zicem așa, cu toate că nu este o scuză. Mie nu îmi place să mă învârt după deget, că dacă nu vrem să recunoaștem și nu vrem să aprindem becul, na, eu mai mult de atât nu pot să fac. Eu canalul ăsta l-am făcut pentru ca voi cei care sunteți în cealaltă parte să începeți să reflectați. Eu nu vreau să schimb pe nimeni, fiecare alege să trăiască fericit cum vrea el, însă eu vreau doar să vă fac să reflectați. Bun. De ce întârziem să ne maturizăm noi de fapt? Pentru că nu ne-a arătat nimeni și mai ales în ziua de azi este foarte mult dezbinare, cum am zis, în celelalte materiale, pentru că nu ne-a arătat nimeni să ne satisfacem că nevoile noastre de fapt se vor fi satisfăcute, să spunem așa, în relațiile interpersonale pe care le avem. Interpersonale nu se referă doar la relația de cuplu. Nu. În toate relațiile pe care noi le avem. Noi nu ne putem maturiza stând singuri în casă și în ziua de astăzi se propovăduiește și se insistă foarte mult pe această temă de independență, de izolare și singurătate. În aproape toate materialele despre care există, pe YouTube, vorbesc despre acest aspect. Trebuie să înveți să fii independent. Independent ce înseamnă? Independent înseamnă să fii tu cu picioarele pe pământ și să știi să trăiești singur cu tine. Da? Cuvântul singur deja e introdus. Ce înseamnă hai să spunem că, bine, nu neapărat că se propovăduiește singurătatea și izolarea, dar se spune subliminal foarte mult, copiii stau foarte mult singuri, nu mai ies la joacă, nu mai interacționează, dar e ca și cum, băi, puneți-mă punctul pe ei. Scoateți-vă copiii pe stradă să se joace. Duceți în parc să socializeze, nu să se bată cu celălalt copil. Fiți cu ochii pe ei pentru că îi lăsați dezlegați și pe copiii ăștia și nu mai știu nici ei, nici ce trebuie să facă, da? Ni se spune că mai bine singur decât în companii urâte. Dragii mei, totul ne duce către a trăi singuri, izolați și cică independenți. Însă este cea mai mare problemă pentru că noi nu ne putem maturiza dacă nu suntem în compania altor persoane. Noi nu ne putem vedea rahaturile din noi, da? Pentru că dacă nu vorbim cu nimeni, nu ieșim în lume, nu stăm doar noi cu mintea noastră, cu telenovelele noastre și cu semințele la scară la vecina, nu avem nicio șansă să ne punem becul pe noi și să ne auto-observăm și să vedem ce Dumnezeu zace în noi, da? Așadar, nu ne putem maturiza și evolua singuri dacă nu există o relație cu un altul. Ne vom
vom ajunge să trăim ca niște poznici, vom ajunge să trăim și nu e departe, acest lucru se vede deja, ne vom răci, rigidiza, pentru că asta se întâmplă când refuzăm în totalitate să interacționăm cu ceilalți. Doar în prezența celorlalți noi ne putem auto-observa. Noi atunci ne putem vedea, că se numește oglindire, da? Ne putem vedea comportamentele, modul în care gândim, pentru că începem să contrastăm. Bă, eu gândesc așa, sau eu am părerea asta, altul zice are părerea altă. Dar ce să vezi, când suntem inflamați așa, ego-ul ăsta infantil cu toții îl avem, da? Dacă nu suntem maturi niciunul dintre noi, ce să vezi, începem să ne luăm la ceartă. Ha! Tu, că ești tu deștept, că ești tu nu știu cum, bine că ai învățat tu, bine că... Da, deci aici deja este o lipsă de educație, dar nu educație de aia de rahat de la școală, autoeducație. Există foarte multă lipsă de autoeducație. Mă doare să zic asta, bine mă doare pentru că știu că acest video va fi public și va fi pentru toată viața pe YouTube. Și știu că voi deranja mai mult de un ego cu acest material. În relații cu ceilalți, noi putem, insist, să ne evaluăm comportamentele, modul în care gândim, dacă e bun sau rău, modul în care eu gândesc sau părerile mele poate sunt bune sau nu, și modul în care reacționăm emoțional la stimulii lor. Pentru că atunci când mă zgândăre cineva, dacă eu sunt o persoană matură, cum zic eu, mi se rup pistă, da? Mi se rupe de ce crezi tu, de ce zici tu, eu știu foarte bine cine sunt, nu mă deranjează cu absolut nimic și nu mă doare și nu intru în depresie, nu pățesc nimic. Dar dacă nu sunt matură, pot să ajung să am depresii, reacții emoționale din alea foarte violente, poate ajung și la momentul în care îmi trece prin cap să mă sinucid, că ce dracu să mai fac în viața asta, că ia uite toată lumea e, că noi întotdeauna proiectăm pe celălalt, pe noi nu suntem în stare să ne vedem, pentru că nu suntem maturi și nu ne auto-observăm. Și atunci este când nu punem focusul pe noi, ci proiectăm că toată lumea e proastă, toată lumea într-un fel sau altul, noi suntem cei mai săraci de noi sau cei mai tari din parcare, dar de-aia zic, insist, uitați-vă în realitatea voastră cât este de clară, senină, cât ești de fericit, cât ești de împlinit, câte nevoi satisfăcute ai, da? Atunci se vede cât ești de matur. Evoluția noastră, maturizarea noastră depinde de povestea noastră. Eu de-aia fac materialele așa, ca să existe o conexiune între ele. Ce poveste îți spui despre tine, despre trecutul tău, da? Ca să consider sau ca să evoluez, să mă maturizez, trebuie să îmi reinterpretez povestea prin care am trecut. Să învăț din experiențele și evenimentele pe care le-am trăit de-a lungul vieții, ca să dau voie conștiinței mele să ajungă la un alt nivel. Că de aia se numește nivel de conștiință. Reinterpretez. Când încep să reinterpretez, deja am urcat o altă scară la nivel de conștiință. Și insist, n-are nicio legătură cu ceea ce se vorbește în spiritualitate de nivel de conștiință și alte porcării. Nu. Este nivelul meu mental, dacă vrei, dar nu este doar minte, ci este becul aprins acolo, e cineva acasă, cum zic, am mai zis și netalările mele. Alo, baza, da? Bun, ce mai avem aici? Ca maturizare, să zicem așa. Putem să observăm, cu siguranță există persoane în jurul nostru pe care noi le cunoaștem sau poate unii dintre voi chiar sunteți unele dintre aceste persoane care au trecut prin experiențe extrem de urâte și de dureroase în trecut, dar care acele experiențe au făcut într-un fel sau altul i-au făcut să se maturizeze instantaneu.
Persoane care acum, în acest moment, sunt persoane puternice, sunt persoane rezistente, reziliente, că tot naiba aia e, probabil, dacă mi-aduc eu bine aminte, și sunt persoane cu picioarele pe pământ. Sunt persoane foarte realiste, persoane foarte conștiente care știu să aleagă și dacă greșesc vreodată în modul în care au ales, își asumă, domne, da, domne, asta am făcut-o, asta e, trebuie să existe consecințe, da? Însă nu mai suferă aceste persoane. Însă, la fel de bine există persoane care au trecut prin experiențe la fel de urâte și dureroase sau mai mici, mai mari, nu contează, însă continuă să se agațe de acele experiențe și rămân blocate în ele, rigidizându-se. Automat tu te rigidizezi, ego-ul se rigidizează și cred despre ele că asta le e crucea, că așa este destinul. Eu am o mare problemă cu crucea și cu destinul, deci nu. În legătură cu destinul vă recomand tuturor, indiferent că sunteți maturi sau nu, să vă uitați pe Netflix la povestea de viață a lui Arnold Schwarzenegger. Chiar ieri am aprins Netflix-ul și zic, păi ia uite-mă că mie îmi place omul ăsta așa, nu neapărat ca actor, dar nu știu de ce, întotdeauna mi s-a părut o persoană, cu toate că el e așa, dita mai animalul, pare, lasă impresia că e o persoană extrem de bună sau cu un suflet mare. Și ieri am fost curioasă, nu l-am terminat, însă primul episod pe care l-am văzut m-a lăsat, cum spun, nu că m-a lăsat cu ura căscată, că nu mă mai impresionează prea multe lucruri, însă a fost așa ca și cum, băi, ăsta da, om care a făcut din căcabici. Așa că vă invit să vedeți, pentru că el vorbește despre destin. Destinul nu este ceva ce ne este scris, destinul este ceva ce noi scriem. Și eu întotdeauna am crezut lucrul ăsta. Da? Așadar, aceste persoane care se agață și se rigidizează, ajung să considere că sunt victime, că așa le-a fost scris, că asta e crucea lor, se cred impotente, trăiesc frustrate și cu foarte multe resentimente. Vreau să țineți cont de un lucru foarte important, pentru că, așa cum am spus, ego-ul se alimentează din tot ceea ce aude. Cu cât mai mult derulăm aceeași telenovelă în capul nostru despre noi, despre cum e viața noastră, despre cum e realitatea noastră, cu atât mai mult el va face în așa fel încât să-ți dea mai mult și mai mult din ceea ce tu crezi că este real pentru tine. Așadar, aici putem să facem și paranteza, dacă vreți, cu legea atracției. Poftim! Atragi ceea ce ești. Rezultatele sunt ceea ce tu ai în interiorul tău, precum în sus, în cer, așa și pe pământ. Da? Deci, dacă vreți, putem să băgăm toate explicațiile spiritualiste, religioase, intelectuale, cum vreți voi, în acest pachet de ego, pentru că atât de simplă e viața doar despre a înțelege ce avem de făcut în legătură cu ego-ul și după aia este imposibil să mai ai tu probleme care să nu le poți rezolva. Da. Ego-ul ne este foarte mult de folos sau este necesar și mai mult decât atât este imposibil să scăpăm de el. Deci încercați știu că mă repet, dar vreau să insist foarte mult pentru că nu vă mai chinuiți să-l omorâți. Singurul lucru care trebuie să-l facem este să învățăm să ne maturizăm ca să putem să-l lucrăm cu el, ca să putem să-l prindem în flagrant, îmi place mie să-i spun, da? Ego-ul ne este de folos pentru că el stă la baza autostimei noastre sau nu, hai să nu zic autostimă, cu toate că înseamnă același lucru, dar hai să spunem iubire de sine, pentru că
este mult mai, hai să zicem așa, se înțelege mult mai bine. El stă la baza iubirii de sine. Dacă nu ar exista, hai să spunem, ego-ul cu, hai să numim, vreau să-l numesc, nu știu dacă să numesc, calități. Da. Pentru că cum funcția lui este să ne protejeze și să ne ajute să ne construim în același timp, da? Hai să spunem că ne ajută să dezvoltăm în interiorul nostru niște calități, dacă vreți. Nu neapărat că vine el cu calitățile astea, ci el, prin faptul că este o structură mentală, are puterea să ne ajute și pe noi să devenim din ce în ce mai, nu știu, mai puternici. De ce? Vreau să mă duc înapoi la începutul explicației, când am spus că el se naște odată cu noi și începe să-și facă apariția undeva la 2 ani. Da? Începând cu vârsta de 2 ani și gata, de atunci tot mai lângă noi. Ce se întâmplă atunci în viața noastră? Scrisesem eu prin altă parte ideea asta, că nu o am aici. Ok. Ce se întâmplă începând cu acea vârstă? Începem să ne ridicăm în picioare, cum am zis, și începem să-i refuzăm pe cei de lângă noi și începem să cerem să fim lăsați în pace, să fim lăsați să mâncăm, pentru că noi zicem, eu pot singur, eu vreau, nu știu, vreau apă sau nu vreau să mă ții de mână, da? Eu vreau, țineți minte aceste verbe și se dezvoltă autonomia, pentru că atunci este când începem să nu mai vrem să ne oblige să ne țină de mână, însă se dezvoltă și acel al meu, ăsta e al meu. Deci acel soi de egoism, să-l numesc așa, care zic, jucăria asta a mea, ne aducem aminte, da, copiii cum eram sau cum fac copiii noștri. E jucăria mea, e a mea, nu ți-o dau, nu, da? Deci se dezvoltă cuvântul nu în același timp, adică începem să știm să punem limite. Ei bine, are puterea el să ne facă să dezvoltăm în noi aceste calități de a spune eu pot, eu vreau, să știu să pun limite. Sunt foarte mari calități care există în fiecare dintre noi, însă dacă nu le-am lucrat, ajungem să rămânem doar acolo la a fi plângăcioși. Așadar, el este foarte necesar pentru că ne ajută în această iubire de sine. Noi nu putem să zicem că ne iubim pe noi dacă nu avem aceste cuvinte active în noi. Dacă eu zic nu pot, nu vreau, nu știu să pun limite, atunci ce fac cu mine? Ce fac cu mine, omule? Ce? Mă anulez pe mine, da? Așadar, el joacă un rol foarte important în iubirea de sine. Dacă nu dezvoltăm aceste eu pot, eu vreau și nu știm să punem limite, nu putem să ajungem să ne iubim pe noi și nu putem să pretindem că putem să iubim pe cineva dacă noi
nu ne iubim pe noi. Nu există așa ceva. Puteți să vă mințiți cu ce vreți voi și cu cât vreți voi și cu ce informații vreți voi. Realitatea este asta. Da? Nu poți pretinde că iubești pe cineva când tu nu te iubești pe tine. Ca să te iubești pe tine, tu trebuie să știi să spunem așa, să îți recunoști valoarea, să te respecti, să știi care îți sunt nevoile reale în această viață, nu alea cu vai, trebuie să mă iubești și vai, de ce nu mă valorez și vai, de ce nu mă admiri. Nu, nevoile reale în această viață. Care sunt nevoile tale reale acum, în acest moment al vieții tale? Pentru că nu mai ești acel copil de 5 ani, 15 ani, care aștepta să-i se spună cât e de frumos, deștept și vai ce bine că ai luat nota 10 și vai ce nu știu ce. Nu mai ești un adult în ziua de azi, da? Care sunt nevoile tale reale în această viață? Puneți-le pe hârtie. Fă-o din iubire de sine sau fă-o din iubire pentru tine. Care sunt obiectivele și ce îți dorești tu? Dorință și obiectiv nu e același lucru sau poate fi, însă obiectivul, dorința poate să fie vreau nu știu ce să obțin în această viață, da? Însă obiectivul este să ajung, nu știu, în vârful muntelui, ce știu eu. Ok? Deci, caută foarte bine care sunt aceste 3 lucruri. Care sunt nevoile reale, care sunt dorințele și care sunt obiectivele tale. El ne arată și, hai să spunem așa, că ne ajută să ne dezvoltăm demnitatea. De-aia spun, respectul de sine și demnitatea se activează în momentul în care, bineînțeles, lucrăm la iubirea de sine. Maturizarea noastră pornește, nu știu, fiecare cu etapele lui, însă ideea este că noi, ca să fim maturi cu adevărat, trebuie să introducem iubirea de sine, nu avem cum altfel. Că nu este doar... În momentul în care vorbim doar despre a aprinde becul, atunci se aprind tot restul becurilor și atunci îmi dau seama cam ce am de făcut. Nu este o rețetă. Nu mai căutați rețete, nu mai căutați pastila roșie sau pastila albastră, da? Care să vă scoată din Matrix. Căutați să aprindeți becul, să fiți foarte atenți la tot ceea ce voi aveți cu adevărat nevoie și atât, că după aia se aprind restul beculețelor și o să știți cam ce trebuie să faceți, cam cum trebuie să faceți voi în felul vostru, nu să vă zică Nicoleta sau alt iluminat ce trebuie să faceți. O persoană care se iubește pe ea însăși, insist, are nevoie să învețe să pună limite și nu ai cum să înveți să pui limite dacă, hai să spunem așa, ego-ul tău nu este la fel de pe aceeași linie cu tine, da? La maturitate mă refer. Ce am mai scris eu pe aici? Când este matur sau când noi ajungem să ne maturizăm și el vine după noi, da? Ne ajută să evităm dependența de celălalt. Dragii mei, o să fac material separat pentru că, dacă aș sta eu să vorbesc aici, aș sta 5 ore. Atașamentul emoțional și dependența emoțională sunt total diferite, sunt lucruri diferite între ele, așa că o să fac un alt material despre asta. Însă, atunci când noi suntem maturi și el este matur, ne ajută să evităm dependența de celălalt. Când nu suntem maturi, putem să ajungem să fim victime în mâinile abuzatorilor. Sau invers, noi să considerăm că suntem maturi și să îl lăsăm să ajungă el să se umfle așa că el e cel mai deștept sau mă rog, eu sunt cea mai deșteaptă, frumoasă și așa, și ajung eu să fiu cea care sunt agresivă și violentă.
sau, ce știu, profitori, mincinoși și așa mai departe. Voi vedeți la mine fața de asta, da? De agresivitate aici. Eu poate par agresivă pentru unii dintre voi, dar eu nu sunt asta, dragii mei. Eu, la mine acasă, mă cunoaște foarte puțină lume. Aici, eu sunt pe scenă. Aici este rolul de profesoară, între ghilimele, dacă vreți, pe care îl adopt. Și nu am cum să vorbesc așa că eu când le văd pe astea, da, eu știu, eu sunt foarte critică și foarte acidă. Când le văd pe spiritualistele astea sau profesoarele astea de pe YouTube, abia li se aude vocea și abia zi, domne, cu gura plină, că nu prea aud, sunt cam surd așa, pe bune. Deci nu mă face nici mai, cum spun, nu mă face nici agresivă, dar nici nu mă face prințesă dacă vorbesc. Deci eu n-am cum. Eu, domne, eu așa sunt. Eu sunt dintr-o bucată și la mine acasă, doar că nu sunt atât de aprinsă, că acasă nu am de ce să fiu atât de aprinsă. Acasă și când mă aprind, eu înjur. Și știți cum înjur eu? Du-te în gâtul mătii. Îmi place la nebunie această înjurătură. Da. Și ce să vezi, o folosesc foarte mult din punct de vedere umoristic. Al meu începe să se pișe pe el de râs când mă aude că îl înjur și zic du-te în gâtul mătii. Așa că, na, aia sunt eu, nu asta deci. În fine, cu ce ajutor mai vine acest ego în momentul în care este pe linia care trebuie să fie, ne ajută să ne relaționăm într-un mod sănătos, dragii mei, da? Nu mai intru în relații toxice sau cel puțin știu să le pun, cum spun, piciorul în prag acelora care încearcă să-și bată joc de mine sau să mă ia de fraieră sau așa, da? Deci aici e vorba despre ego-ul poate fi folosit ca o armă de apărare pentru că rolul lui este să mă protejeze, însă, bineînțeles, să știu în ce context am nevoie să mă protejez. Nu să-l las eu pe el să mă protejeze când consider el că sunt eu în amenințare, da? Sau sunt eu, nu știu, să iau ca amenințare absolut orice vine către mine. Însă, bun, am zis, are de văzut cu autostima noastră, cu relaționarea într-un mod sănătos, însă la fel de bine poate să mă ajute să-mi distrug relațiile dacă rămân agățată de acele nevoi infantile. Punct. Nu are altceva, un alt mister aceste manifestări egoice. Bun, da, mai am eu aici scrise anumite lucruri, dar deja am vorbit despre ele. Hai să văd. Nu voi vorbi despre egoism, egocentrism, astea oricum sunt derivate tot de la ego, da? Egoismul pentru mine și pe etalările mele și oricui în această viață îi zic același lucru, egoismul sănătos, la fel cum vorbim despre ego sănătos, persoană sănătoasă la cap, cum mai zic eu, toate înseamnă același lucru. Egoismul pentru mine este iubire de sine. Dacă eu nu mă valorez pe mine și nu valorez, cum spun, pătrățica mea, domne, dacă mă las insultată, nerespectată, tratată să fiu preșul tuturor, egoismul mă ajută să mă gândesc la mine. Egoismul egal, mă gândesc la mine. Dacă mă gândesc la mine, nu mă anulez. Dacă nu mă anulez, este despre faptul că mă iubesc pe mine. Cred că mai mult de atât nici n-am cum să explic mai bine, da? Așadar, egocentrismul sau egocentricul este altceva, este ăla care vrea neapărat, tot de la ego vine, ego-ul inflamat, care vrea să se învârtă
toată lumea în jurul buricului lui, da? El e centrul universului și restul lumii trebuie să fie servitorii lui care să îi satisfacă dorințele și nevoile. Ăla este egocentrismul, da? Sau egocentricul. Narcisistul este altceva, ăla este un trastorno, cum se zice în românește, mă, că nu mi-aduc aminte niciodată, trebuie să-mi scriu undeva. În fine, nu mi iese acum. Da, hai să văd dacă mai am aici pe ultima foaie câte ceva. Bun, dragii mei, așadar, ideea de bază este că ego-ul este eu, ne place sau nu să acceptăm ideea asta este doar că este acel eu mic și supărat și frustrat pe care trebuie să-l facem mare, să-l aducem în prezent și să-i spunem că lucrurile stau altfel în ziua de azi, nu mai e ca înainte, da? Că am evoluat și noi și că e cazul să evolueze și noi, și el, pardon. Că se alimentează cu tot ceea ce noi îi dăm din punct de vedere mental, ceea ce spunem și ceea ce se spune, ceea ce noi luăm ca fiind real pentru noi. Are de văzut cu el se alimentează și hai să zicem că în funcție de cum văd eu realitatea, el o ia de bună și atunci începe să își folosească anumite manevre, da, anumite măști care să mă facă să cred în continuare, să mă convingă că așa este realitatea mea, de a spun atenție mare și la asta, și joacă acel rol foarte important de a ne ajuta să știm să punem limite, să ne iubim pe noi înșine și să învățăm să alegem, să facem alegeri și să ne asumăm alegerile. Conștiința, nu individualitatea, pentru că de foarte multe ori se vorbește despre identitate ca fiind o altă entitate separată de noi, dragii mei. Eu, identitatea și ego-ul sunt similare, da? Deci hai să încercăm să nu mai intrăm în idei abstracte, că nu are niciun sens. Identitatea mea este eu, ego-ul meu este eu, doar că la alte niveluri. Așa că hai să învățăm să muncim cu noi, fiecare să-și facă treaba lui și nu va mai exista atât de mult aliment pentru acest copil frustrat. Nu trebuie să pretindem că trebuie să se schimbe lumea din jurul meu pentru ca eu să mă pot schimba, o altă chestie pe care au prostituat-o în spiritualitate. Întâi trebuie eu, se spune, da, se spun fraze de genul, fii schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Da, ok. Când practicăm să fim schimbarea pe care vrem să o vedem în lume, înseamnă muncă personală. Înseamnă să mă văd, să-mi văd năravurile și să fac ceva cu ele. Aia înseamnă. Nu pot să pretind că am muncit cu o parte din mine. De exemplu, nu știu, uite, îmi lipsea, nu știu, să înțeleg nu știu ce despre mine. Îmi lipsea să îmi vindec nu știu ce rană din trecutul meu. Am făcut-o. Dar viața mă duce de fiecare dată, îmi aduce de fiecare dată câte ceva, nu? Ce fac eu cu evenimentele alea când încep să-mi apese alte butoane pe care eu nu le-am rezolvat? Trebuie să mă întorc înapoi și din nou să intru mai adânc și mai adânc și mai adânc în mine. Nu pot să fac o singură schimbare în mine și să zic gata, m-am făcut bine, gata, am crescut, am evoluat, că am învățat și eu nu știu ce și ia uite ce bine sunt. Nu! Pentru mine, credeți-mă, crizele care vin în viața noastră sunt cel mai mare semnal
care vrea să ne arate că trebuie să ne trezim. Da? Pentru mine crizele sunt o binecuvântare și nu vorbesc superficial pentru că am trecut prin crize în această viață și putem să avem parte de crize la orice pas. Ideea este că în momentul în care acum mă lovesc de o criză, știu să hai să spunem așa, o trec cu bine, fără să mă afecteze nici din punct de vedere al sănătății, nici din punct de vedere mental sau razna, nici, da, deci aici vorbim despre un alt nivel, de aia zic, un alt nivel de conștiință, pentru că orice criză de care am avut parte m-a făcut să învăț ceva în ceea ce mă privește. Nu m-am făcut să învăț despre soțul meu, săracul, că și eu l-am făcut, varză l-am făcut acum ani de zile. Varză l-am făcut. Eram pe punctul de a-mi distruge căsnicia din cauza că eram și eu așa căpcăună și lăsasem dezlegat acest copil frustrat și m-am trezit, bine, nu știu dacă corect spus, m-am trezit la timp. Am făcut click-ul la timp și am zis, wow, ce dracu faci că-ți distrugi căsnicia? Ca să ne înțelegem, că eu nu vin aici ca să vă dau vouă lecții de viață, să vă arunc vorbe și atât, nu. Poate să vă fac odată un video și să vă povestesc viața mea, dar în fine, nu are sens, aș spune. Pentru că eu vreau ca voi să reflectați despre viața voastră, nu să vă alimentați din poveștile mele și așa mai departe, nu. Așa că, dragii mei, cam ăsta e materialul. Eu și ego-ul meu suntem unul, suntem o echipă și trebuie să muncim în echipă, pentru că altfel nu voi ajunge să-mi îndeplinesc obiectivele, nu voi ajunge să fiu o persoană puternică, nici sănătoasă la cap și cam asta e treaba. Nu mai am altceva pentru voi, eu vă aștept să faceți ce vreți aici, să-mi spuneți ce vreți și dacă am rănit vreun ego, ce să zici, ce să faci, asta e viața, cu de toate. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!